Bună ziua, dragi prieteni! Acesta este al treilea video în care vă vorbesc despre vindecarea prin muzică, vindecarea cu ajutorul sunetelor plăcute. Așadar, trupul, mintea și spiritul interacționează continuu, generând starea sănătății noastre. Bolile și afecțiunile reprezintă rezultatul unui ciclu de tip cauză și efect, în cadrul căruia una sau mai multe verigi, trup, minte și spirit, trimit semnale inverse negative ce le afectează pe celelalte. Principiile de bază ale oricărei terapii, inclusiv terapia prin sunete, constau într-o intervenție menită să întrerupă cicluri, permițând restabilirea unei stări și a unei corelații cât mai echilibrate între trupul fizic, resursele mentale și emoționale și spirit. Despre vocea bolnavă și cea sănătoasă. După cum am mai spus și în videoul precedent, vocea spune multe lucruri despre starea fizică, emoțională și mentală a unei persoane. Ascultând alte voci și acordându-vă obiectiv la natura propriei voci, puteți afla mai multe despre diferite aspecte ale sănătății. Sfătuirea unei persoane a fost descrisă drept arta de a asculta cu dragoste. Ea servește nu numai la alinarea suferințelor, ci poate aduce și o serie de foloase, deschizând calea pentru procesul de vindecare. Sfătuitorul ascultă cuvintele individuale, sensul lor și contextul în care sunt rostite. El ascultă și țesătura subtilă a implicațiilor și asociațiilor care se află în spatele cuvintelor și între rânduri. Exprimările non-verbale, cum ar fi de pildă oftaturile și suspinele, și vocea însă și înălțimea și calitatea tonului, ritmul, precum și pauzele și tăcerile dintre sunete. În afară de aceasta, un sfătuitor atent ia în considerare poziția și limbajul trupului, dar și alte nuanțe mai puțin explicabile ale percepției pe care le numim intuiție și instinct. Astfel, natura vocii ne poate ajuta să identificăm și să diagnosticăm diferite probleme, ceea ce reprezintă în sine începutul procesului de vindecare. Caracteristicile vocii unei persoane ne indică probleme de ordin fizic și mental ale acesteia. Astfel, 1. Vocea stinsă, cu scăderea înălțimii pe măsura rostirii propoziției sau frazei, tonalitate îngustă lipsită de puncte înalte și joase ale expresiei, arată oboseală la toate nivelurile, fizică și mentală. 2. Vocea tristă, de obicei la limita izbucnirii în lacrimi, fără nicio cauză aparentă, arată dezechilibre legate de sistemul respirator, ca de pildă infecțiile la nivelul nasului, gâtului sau plămânilor. 3. Vocea supărată, fără un motiv aparent, arată afecțiunea ale ficatului, vezicii biliare și splinei. 4. Vocea plină de teamă și neliniște, tremurătoare și ezitantă, indică problemele la vezica urinară, afecțiuni ale aparatului urinar. 5. Tonul îngroșat, cu articulare lentă, tărăgănată. Migrenă și amețeli, aceasta indică tonul îngroșat. 6. Inflexiuni exagerate, psalmodiate, preocupări legate de trecut, fantezie, sentimente de superioritate. 7. Vocea lentă, strangulată, indică umilințe la locul de muncă, pierderea încrederii în propria imagine sau indică tăcere impusă de alții. 8. Pierderea temporară a vocii, arată șocuri, privațiuni, traume, inclusiv sexuale, sentimente de recluziune emoțională. 9. Vocea ștearsă, forțată, cu vorbire rapidă, smucită, consoane explozive și exprimări pline de enfază,
Indică semne de avertizare privind afecțiuni circulatorii, tensiune sanguină ridicată, reactivitate mărită. Indicii similare pot fi obținute nu numai pe baza caracteristicilor sonore ale vocii, ci și pe baza stării de sănătate a organelor care produc vocea. De pildă, o succesiune nesfârșită de inflamații ale gâtului poate apărea ca rezultat al desfășurării unui conflict la nivelul unei relații apropiate, chiar dacă lipsa de armonie este reprimată și negată vehement. Pentru cei care ascultă cu multă atenție, vocea poate oferi și indicii asupra modului cum putem face față diferitelor etape din viață, precum și proceselor de dezvoltare și maturizare. Teama de maturitate, de adapt cu cerințele de ordine emoțional și cu responsabilității vieții adulte, își găsește expresia într-o voce copilăroasă, cu o articulare asemănătoare de tip baba, care poate persista până la vârsta mijlocie. Vocea răgușită, cu sufletul la gură, ca de fetiță, este caracteristică unei cochetării feminine devastatoare. Echivalentul masculin al acestei situații se exteriorizează prin tonuri adânci, laconice, declamative. Sentimentele de înfrângere și inutilitate, care pot însoți vârstele înaintate, sunt clare evidențiate în vocea apatică și plângăreață, uneori exacerbată printr-o atitudine de tip broască țestoasă, în care persoana își retrage capul între umeri. Pentru ca vocea să funcționeze în mod normal, umerii trebuie să fie întotdeauna situați de dedesubtul liniei mandibulare. Și acum despre vocea sănătoasă. Vocea reflectă starea generală a sănătății noastre, fizică, mentală, emoțională și spirituală. Semnele distinctive ale unei voci sănătoase sunt suplețea, sensibilitatea, căldura și puritatea tonului, care trebuie să fie clar, limpede și deschis, fără nicio notă de forțare sau presiune. Mai presus de toate, o voce sănătoasă posedă vitalitate, ea abundă de energie vitală, care poate triumfa învingând greutățile, dezamăgirea și durerea. Unele probleme de sănătate sau din cadrul stilului de viață ar putea avea rădăcini în experiențele de viață și în relațiile din trecut pe care nu le-ați analizat sau rezolvat. Altele pot fi generate de teama de viitor. Asemenea, sentimente de teamă sau neliniște privind trecutul sau viitorul pot deranja percepțiile prezentului, împiedicând formarea unei imagini clare asupra trecerii timpului. Deci este nevoie de integrarea trecutului, prezentului și viitorului. De pildă, puteți rămâne cantonat într-un eveniment care s-a petrecut cu câteva luni sau ani în urmă. A trăi în acest mod, adică în trecut, va afecta modul în care este abordat prezentul. E posibil să ascundeți sentimente de vinovăție sau mustrări de cuget care nu au putut fi încă exteriorizate. Această fragmentare a conștientizării temporare poate genera afecțiuni și suferințe. Vă puteți folosi mintea și vocea în exerciții simple de tipul celor tip redonat, pentru a vă aduce conștiința timpului înapoi la starea de integritate și armonie. Asemenea, reintegrarea trecutului, prezentului și viitorului reprezintă o parte vitală a procesului terapeutic. În asemenea cazuri, cântecul este util, deoarece el unește toate nivelurile conștiinței și vă implică în totalitate ca persoană integră. Aceasta înseamnă că vechile îndoieli nu se mai pot ascunde în unghiurile prăfuite ale minții și nici nu se mai pot manifesta fizic formând zone de blindaj ale trupului. Mai mult decât atât, adevăratul sens al căinței este de a regândi evenimentele și situațiile și de a determina ideile greșite să-și ia cursul firesc. Aceste exerciții simple, dar eficiente, folosesc vocea ca instrument în procesul terapeutic.
Ca generator al propriilor gânduri aveți posibilitatea de a le reorienta astfel încât ele să înlăture povara amintirilor sau temerilor, oricât de dureroase ar fi acestea. Și cum putem face aceasta? Prin exerciții de eliberare de trecut. Abordați acest exercițiu cu inima deschisă, plină de iubire, având o atitudine conciliantă, fără a vă autocondamna sau fără a condamna pe alții. Alegeți un eveniment din viața dumneavoastră care vă stânjenește sau vă creează un sentiment de insatisfacție. Poate fi o ceartă, o minciună inofensivă sau un secret nemărturisit. Mergeți înapoi pe firul amintirii și refaceți experiența. Încercați să trăiți din nou impresiile senzoriale ale evenimentului, sunetele, oftaturile, atingerile, gusturile și mirosurile. Retrăiți ceea ce ați simțit, gândurile și emoțiile de atunci. Străduiți-vă să refaceți experiența, dar cu un sentiment nou și deschis de compasiune. Cântați apoi cu voce tare pentru a vă aminti. Cântați-vă gândurile și sentimentele. Cântați ceea ce ați fi făcut sau ați fi spus atunci, dar știind ceea ce știți acum. Înțelegeți faptul că experiențele de viață vă sunt profesori și că toți cei care au fost implicați în eveniment au învățat și ei ceva. Câștigați învățând din propriile greșeli. Înțelegeți de asemenea că greșelile nu trebuie să rămână monumente ale erorii și regretelor, deoarece atunci când le recunoașteți sensul educațional, ele încetează să mai existe. Încheiați exercițiul prin înduplecarea viitorului. Adică puteți trăi cu anticipație proiecții în viitor, în același mod cum retrăiți evenimente din trecut. Procedați la fel cum am descris anterior, dar selectați un test probabil sau o problemă cu care urmează să vă confruntați și cu care nu aveți curajul să vă întâlniți, care vi se pare înspăimântătoare. Creați un scenariu video imaginar legat de această provocare viitoare. Lucrați la fel din adâncul inimii deschise, plin de iubire și fără atitudini critice. Cântați cu voce tare pentru fiecare dintre cele ce urmează să fie și să joace un rol în evenimentele viitoare. Dedicați-vă cuvintele și melodia forței, înțelepciunii, dragostei cu care puteți face față și veți face față situației. Cântând această anticipare a evenimentului, temerile vi se vor atenua, iar necazurile se vor risipi, apărând posibilitatea ca ele să fie mai bine apreciate. Încheiați aceste exerciții aducându-vă cu hotărâre conștiința și dragostea înapoi în prezent. Cu ajutorul cântecului ne putem înlătura durerea, deci să facem un exercițiu de înlăturare a durerilor prin cântec. Durerea, asemenea unei note false, reprezintă o energie așezată într-un loc nepotrivit și încarcerată acolo. Acest exercițiu vă ajută să identificați și să localizați orice durere, să comunicați cu zona respectivă și, în final, să înlăturați durerea, înlocuind-o cu armonie naturală. Este ca și când v-ați reacorda propria persoană, așa cum reacordați un instrument muzical. La început s-ar putea ca tentativa de a face cunoștință cu durerea să vi se pară stranie, dar nici acordarea unui instrument nu se face chiar atât de ușor. Astfel, acesta trebuie ascultat cu atenție pentru a identifica notele false și alte probleme. Rezervați aceste activități aproximativ 15 minute și lucrați singur sau cu un prieten care vă va pune întrebări. Mai întâi, relaxați-vă, stați culcat într-o poziție în care stresul și tensiunea sunt minime. Relaxați-vă fiecare parte a trupului și eliberați-vă. Încercați sentimente de libertate, căldură și vă simțiți în largul dumneavoastră.
Acordați o atenție specială zonelor care par tensionate și opun rezistență. Intrați în contact cu durerea. Puneți-vă următoarele întrebări. Când a început durerea? Când am observat-o pentru prima oară? Afectează ea o zonă întinsă și este generalizată? Sau este localizată și strict focalizată? Îi corespunde o culoare, un sunet sau o țesătură? Se deplasează? Este fierbinte sau rece? Vă face să vă simțiți supărat, speriat sau deprimat? Vizualizați-vă respirația. Acum, întrucât vă cunoașteți durerea, concentrați-vă asupra respirației și ritmului respirator. Vizualizați fiecare inspirație ca pe o lumină care vă pătrunde în corp și circulă în toate direcțiile, umplând fiecare celulă cu un suflu de viață nouă și cu energie. Observați cum lumina înconjură și închide durerea în interiorul unei sfere luminoase. Acum cântați pentru alungarea durerii. Acum cântați cu fiecare expirație. Selectați notele muzicale care au legături rezonante cu tipul durerii sau cu localizarea acesteia. Folosiți vibrația sonoră pentru a ușura durerea inclusă în bula sa de lumină. Vizualizați cum durerea se ridică, iese și plutește în afara trupului, încapsulată încă în sfera de lumină. Concentrați-vă în continuare asupra sa și asigurați-vă că dispare în aburul albastru al distanței. Ne întrebăm acum ce fel de muzică înlătură durere. De exemplu, forma de muzică denumită rondo, bazată pe baladă sau pe poveste cântată, cu versuri legate printr-un refren repetat. În acest caz, sensul profund constă în plecări și întoarcere acasă, legănându-se vechiul alături de nou și urmărindu-se elementul straniu și cel obișnuit. Pasajele muzicale, sub formă de rondo, pot avea un efect benefic asupra pesimismului, a lipsei de încredere sau de curaj, a amărăciunii, cinismului și indignării. Un alt tip de muzică benefic pentru terapie este cea bazată pe arii și pe vibrații. Este o temă muzicală centrală, prezentă de multe ori în viața de zi cu zi. Muzica de această formă, de pildă jazzul, poate ajuta la stările ce implică sentimente de rușine și de vinovăție, teamă de sentimente personale sau de pedeapsă, autolimitări impuse și ură de sine. Ne ajută să scăpăm de durere, de stări nedorite, ne ajută să găsim adevăratul sens al sinelui nostru, adevărata noastră voce și adevăratul limbaj al nostru. Acestea fiind spuse, vă doresc toate cele bune și Dumnezeu și Măicuța Domnule să ne ajute pe toți.